Bună seara și bine ați venit la ultimul webinar ONG Online din seria celor trei dedicate tehnologiei în ONG-uri, de la teorie la practică. Eu sunt Ana Stamatescu, coordonatorul programului Școala Digitală pentru ONG-uri, program creat de Asociația TechSoup, și voi modera acest webinar. Webinarul de astăzi despre securitate și confidențialitatea datelor personale este construit cu ajutorul prietenilor noștri de la Civic Tech România, Dan Bărbulescu și Claudiu Cea. Mai multe despre ei și experiența lor o să vă povestească chiar ei în câteva minute. Înainte să începem, câteva precizări de natură tehnică. Acest webinar este înregistrat. Pentru cei care nu ați mai participat la un webinar este o prezentare online în care puteți adresa întrebări pe parcurs sau după, în secțiunea de questions de chat. Orice întrebări veți avea pe parcurs sau după prezentare, acestea vor fi citite pentru ca ele să rămână înregistrate. Microfoanele voastre sunt oprite pentru a nu crea zgomote pentru înregistrare. Dan, când vrei, poți începe. Te auzim oricând ești gata și dai unmute. Mă auziți? Perfect. Și aveți și imagine? Totul e perfect. Vedem și imaginea. Ok, în regulă. Bună seara, eu sunt Dan Bărbulescu, sunt cofondator Civic Tech România și am experiență de lucru atât în domeniul securității software, cât și cu software-ul de marketing. Așa că voi încerca să vă ofer în seara asta o perspectivă despre cum se integrează securitatea în activitățile noastre de zi de zi. Ok, pentru început, să văd cum merge asta, avem un overview al acestei prezentări. Vom începe cu niște noțiuni introductive despre securitate în general. Securitatea se referă la totalitatea activităților desfășurate și a mijloacelor utilizate pentru a garanta controlul asupra unei proprietăți. Asta ar fi definiția, să zicem, de lemn a unui concept care este destul de fuzzy, pe care media reușește cumva să-l distorsioneze. Și, de fapt, se referă la o chestiune foarte simplă, și anume dacă se poate să încercăm să nu lăsăm ușa descuiată sau să facem o grămadă de lucruri care ne-ar putea contesta chiar și pentru o perioadă relativ scurtă dreptul de a exercita proprietatea asupra unor mijloace. Ce este important de zis, tot așa, la modul general, este că securitatea nu ar trebui tratată ca și un produs sau ca și o calitate inerentă a unui obiect anume, ci este o problemă care poate fi tratată atât la nivel personal, cât și la nivel instituțional și este cumva open-ended în sensul că se actualizează permanent. Nu există un sistem complet securizat de astăzi și pentru totdeauna. Nu există un concept precum cea mai bună soluție de securitate. Și cel mai important este că trebuie o oarecare adecvație a activităților și a mijloacelor de securitate față de bunurile vizate. De exemplu, în lumea reală, pentru o bicicletă este suficient poate un lacăt cu cifru, pentru o mașină îți dorești o alarmă, pentru sediul unei firme te gândești la safe, o firmă de pază, sunt mijloace și costuri diferite implicate pe măsura proprietăților pe care vrei să le aperi. Un alt aspect foarte important și pe subiectul acesta va discuta mai mult colegul meu, Claudiu,
De cele mai multe ori nu este vorba de implicarea unei singure persoane sau unui singur departament în ceea ce ține de securitate și este un pericol foarte mare fenomenul de diluare a răspunderii. Gândirea de forma care va avea altcineva grijă să nu se întâmple ceva grav sau să remedieze dacă se întâmplă și atunci putem să tratăm acest subiect foarte relaxat. Niște detalii despre proprietățile digitale. Se referă în principal la conturi, date, drepturi de exploatare sau de utilizare a unor sisteme de calcul, drepturi de autor, licențe software, în principiu orice chestiune care nu are un suport material, concret, tangibil, se poate numi că e vorba despre proprietate digitală. Proprietățile digitale au, pe de-o parte, avantajul de a fi ușor de accesat, dar pe de altă parte sunt în general greu de inventariat și urmărit într-un mod consistent. În general sunt agregate, e vorba de mai multe proprietăți despre care s-ar putea să nici nu știți detalii. Ele în general sunt răspândite în diverse locații care s-ar putea sau nu să fie transparente. E vorba de diverse țări, poate chiar continente. Și modul cum le accesăm sunt iară foarte diferite, unele prin calculator, altele prin intermediul unui telefon mobil, unele necesită credențiale, altele necesită PIN-uri. Pe ansamblu nu prea există o soluție universală de gestiune, de centralizare și în acest sens este foarte dificil să stabilești răspunderea individual în ceea ce ține de diverse proprietăți, în special dacă sunt închiriate sau nu sunt proprietate exclusivă personală. Unul din avantaje este că proprietatea digitală în general nu poate fi furată. Nu poate fi furată într-un sens convențional. În general, dreptul de utilizare a resursei îți este garantat de către providerul care vă pune la dispoziție resursa respectivă și în acest sens au de obicei proceduri automate sau semi-automatizate prin care să se poată restabili ordinea în caz că o resursă, o proprietate este compromisă. Se pot face pagube ireversibile. Și de aici este sfântul backup, o bună practică de a avea cel puțin încă o copie a informațiilor importante, dar pentru care aveți permisiunea să faceți backup-uri. Și pe de altă parte, pot fi compromise în moduri subtile, nu neapărat în modurile astea bombastice despre care se tot aude la știri, ci pot fi instrumentate astfel încât să păstreze o comunicare cu un terț, cu un hacker, mult timp după ce se poate vorbi despre un remediu la problemele care au condus la compromitere. Să vedem cum se securizează proprietățile digitale. În primul rând, în ce ține de conturi online. Ideal ar fi conturile online să fie unul la unul reprezentate cu persoanele de care aparțin. În acest sens, credențialele de acces în general nu trebuie să fie împărtășite altor persoane, oricâtă încredere aveți în ele, este cumva responsabilitatea dumneavoastră pentru securitatea informațiilor de acces. Și totodată nu este o idee foarte bună să
existe deținătorii de mai multe conturi pentru aceeași resursă sau același serviciu, pentru că acest lucru face munca responsabililor de securitate mult mai dificilă. În ce ține de parole, asta cred că e o poveste care a fost pusă și se va tot spune. Ideal să fie greu de ghicit. Literalmente să nu fie numele, prenumele, același cuvânt care este și username-ul. Asta înseamnă și să nu fie refolosite la modul dacă o parolă este compromisă, să nu conducă la compromiterea mai multor conturi sau proprietăți digitale. Și practicile cele mai păcătoase sunt scrierea de parole pe bilețele, ținute în sertar, sunt similare cu ținutul cheii sub preș. Dacă ai chestii de valoare, nu este o idee foarte bună să fie foarte ușor de descoperit modul cum se accesează. Ce ar mai fi? Paradoxul unei parole secure este că, deși trebuie să fie dificilă unei alte persoane în afară de proprietar să o ghicească, trebuie să nu complice foarte mult accesul proprietarului de drept și, în acest sens, e bine să fie relativ ușor de reținut pentru acea persoană. Și trebuie ținut minte că ea va fi foarte probabil introdusă la un moment dat și de pe dispozitive mobile sau în niște circunstanțe care să nu fie foarte ușoară introducerea dacă au fost specificate simboluri sau caractere cu diacritice sau alte chestiuni. Pentru a ajuta, există aceste seifuri de parole. Majoritatea browserelor moderne deja vin livrate cu astfel de sisteme de stocare a credențialelor și sunt, la modul general, ok. Dar unele permit chiar să ai mai multe profile dacă trebuie pentru cel personal sau pentru cel de al serviciului să poți schimba între ele fără să se amestece aceste informații. Pentru cei care nu au astfel de soluții sau nu sunt accesibile neapărat prin browser, există soluții open source, independente. Aici mă refer la soluții precum KeePass, dar va fi o secțiune cu linkuri la sfârșitul acestei prezentări. Multi-factor authentication este ceea ce știți probabil de la bănci, validarea prin telefon sau prin un PIN generat de către un token. În general, există servicii care permit opțional activarea autentificării multifactor și, în general, este o idee foarte bună, în special dacă sunt protejate date sensibile și ajută foarte, foarte mult în cazul apariției unor incidente. Securizarea datelor propriu-zise, nu neapărat a conturilor de acces, vizează în principal o atenție deosebită către ce este vizibil public. E o problemă mai mică de când a fost introdus GDPR-ul, care nu mai permite by default să fie vizibile date public decât prin acțiunea deliberată a ownerului datelor, dar în continuare este un mod prin care sistematic oamenii se pot compromite singuri și nu se poate stabili foarte ușor intenția de a împărtăși niște date publicului general și nu există sisteme de prevenție pentru astfel de incidente. Deci
este o chestiune relativ sensibilă. În ce ține de de securitate mai concretă, dispozitivele de stocare, în special cele mobile, sunt o problemă clasică, sunt un vector clasic de infectați calculatoare și mijloace favorite pentru furatul sau alteratul de date, în special din instituții. Totodată sunt vizate și mijloacele de stocare fixe, unde atunci când sunt casate, în general trebuie respectată o procedură. Au existat incidente precum recuperarea datelor din literalmente coșul de gunoi. Și din aceste cauze documentele fizice se distrug, harddiscurile la fel, pentru că nu vreți ca și conturile să fie recuperate de către un hoț. Niște mijloace mai avansate de securizare ar fi accesul discreționar. Pe scurt, presupune să nu fie adunate toate informațiile sensibile la un loc, ci să fie demarcat foarte clar cine ce poate să vizualizeze și să poată să fie revocat accesul. Și criptarea, chiar și pentru datele personale, dacă sunt date sensibile, este întotdeauna o idee foarte bună. Poate să fie ceva foarte simplu, precum o arhivă parolată, vă poate salva de foarte multe necazuri. Ce presupune identitatea online? Adevărul este că internetul a devenit o componentă integrată în aproape orice domeniu de activitate acum, că e vorba de învățământ, medicină, în mod deosebit este vorba de e-commerce, tranzacții cu bani online, multe servicii online contra cost și rețelele de socializare, precum și rețelele profesionale, unde efectiv este promovată imaginea dumneavoastră într-un mod concret. Datele de identitate, normele legislative, să zicem, oferă niște definiții mai concrete a ce anume este sau nu este o dată de identitate, dar în general este vorba despre orice fel de informație, text, poză, sunet chiar, care poate fi folosită pentru a identifica o persoană. Cel mai des întâlnite sunt de departe adresele de mail care sunt folosite pentru crearea de conturi și din start este vorba despre o situație în care se operează cu date confidențiale. Controlul de care ziceam mai devreme la definiția securității ca menită să garanteze controlul se referă la confidențialitate și mai precis să fie în controlul deciziei de a dezvălui informații, cui explicit, când și până când. Și intimitatea, și anume să poți să presupui că datele și comunicațiile nu sunt interceptate, nu sunt dezvăluite, nu sunt analizate fără știința și aprobarea părților implicate. E important pentru că identitatea online poate fi furată. Furată iar nu într-un sens literalmente furată, dar oricine poate fi impersonat online, de către oricine are acces la conturile acelei persoane.
Furtul de identitate poate fi foarte păgubos, chiar dacă are loc pentru un interval de timp foarte scurt. Cel mai des e vorba de bani. La modul efectiv, într-o zi te poți trezi cu contul golit și vrei să afli de ce sau cum s-a întâmplat chestiunea asta. La fel de periculos poate să fie vorba de o formă continuată de fraudă care să vizeze sume mici de bani, să nu se atragă atenția. Dacă îți dispar 5 lei din cont pe lună, nu-ți dai seama și nu se atrage atenția, nu apar măsuri de combatere și astfel de abordări aplicate la scară largă pot să îmbogățească niște oameni care nu merită chestia asta neapărat. Și totul ar fi foarte frumos dacă s-ar limita până aici, dar se pot întâmpla și lucruri mult mai grave. Conturile compromise pot fi folosite pentru alte activități ilicite. De astea, hackeri în general sunt greu de prins că folosesc multe, multe nivele de impersonare. Puteți să fiți implicați, fără să știți, în activități criminale grave, cum ar fi trafic de droguri, trafic de persoane, terorism, absolut orice fel de situație în care un criminal are nevoie de o identitate falsă, poate să ajungă să o folosească pe a ta sau unei persoane dragi. Și nu în ultimul rând, datele acestea în general sunt traficate pe o piață neagră și efectele unui furt de identitate pot fi resimțite foarte mult timp, chiar și după aparente remedieri. Și cel mai grav din toată situația unui furt de identitate este că, în general, când se demarează o anchetă, nu vă bucurați de prezumție de nevinovăție. Ci primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să stabiliți că este vorba de o situație de furt de identitate și să trebuie remediate de urgență această situație pentru a nu interfera mai departe cu orice anchetă continuă. Cele mai comune moduri prin care are loc acest furt de identitate este phishing-ul. Este tot vorba de o impostură, cineva vă scrie că este din partea unei autorități sau unui provider de servicii, o bancă, o firmă de telefonie, o persoană pe care o cunoașteți. Poate să fie vorba despre un număr de telefon sau adresă de contact autentică care să fie compromisă deja. Și nu trebuie mizat că astfel de detalii vor garanta că acea comunicare este bine intenționată sau este ceea ce susține că ar fi. Se combate ușor. Important este să nu cedați tentativelor de a urgenta, în general, au un ton foarte alarmant că calculatorul dumneavoastră este virusat sau a fost compromis deja contul dumneavoastră sau trebuie să acționați imediat. Sunt anumite detalii care pot să dea de gol impostura, în general greșelile de scriere, adresele de mail publice, dar cum ziceam, nu sunt niște, absența unor astfel de indicii nu înseamnă neapărat că este ce trebuie. Cel mai sigur este să verificați direct cu instituția respectivă sau cu persoana de contact. Aici trebuie menționat să folosiți canalele pe care le știți deja, website-ul oficial sau numărul pe care îl aveți deja. Informațiile de contact dintr-un e-mail de phishing s-ar putea să fie la rândul lor falsuri. Procedurile pot să fie iarăși utilizate pentru combaterea phishing-ului. De exemplu, băncile în general nu
vă cer date confidențiale prin e-mail și vă reamintesc de chestia asta la fiecare pas, este important de ținut minte. Breșele de securitate sunt în general percepute ca niște accidente. Nu sunt previzibile, nu este ușor de stabilit imediat care era cauza sau modul de desfășurare. În general e necesară o analiză care durează și de cele mai multe ori sunt în vina unor terți sau unor servicii care în general ar fi trebuit să fie de încredere, dar au fost compromise pe niște mijloace avansate. Problema lor este că pot produce avalanșe de compromiteri și anume dacă au fost accesate odată niște date personale, pot fi folosite la rândul lor pentru a facilita accesul la alte date de ale dumneavoastră sau datele altor persoane, dacă se interceptează, de exemplu, agenda telefonică sau adresa de contacte de e-mail-uri. Așa se ajunge la situația de care povesteam mai devreme. În general, trebuie făcută o evaluare și absolut orice fel de suspiciune trebuie eliminată. Și toate persoanele care au putut fi implicate, persoane, firme, care sunt suspecte că ar fi fost implicate sau afectate de către orice fel de breșe de securitate, ar trebui notificate imediat. Despre legislația care este pertinentă pentru aceste chestiuni, se pot zice foarte multe, există chiar o prezentare tot de la TechSoup întreagă doar pe acest subiect. Le-am adăugat aici ca să fie niște referințe clare. Ce rol au ele în acest context este că până acum era mai mult sau mai puțin vorba de un fel de legea junglei în ce ține de chestiunile astea. Providerii de servicii puteau să se disculpe dând vina pe utilizatori, erori de sistem și alte explicații care nu sunt satisfăcătoare dacă te afli într-una din situațiile pe care le-am explicat mai sus. Firme mari au putut să se întindă în spațiul nostru personal, adică nu știu dacă vă simțiți ok să vă urmărească câte 3-5 persoane în fiecare zi să ia notițe despre ce faceți, cum, când și unde, dar cam asta se întâmplă pe internet. Și apoi când are loc un incident, ridică din numeri și zic, ups! Și să mai vorbim despre firme mici care nu au bani de dat bugete pe securitate sau nu prioritizează astea când dezvoltarea produselor. Și atunci a trebuit intervenit la nivel european și s-a clarificat că trebuie cerut consimțământul cetățenilor cu niște explicații pe margine, de ce se cer datele, de ce, cum sunt utilizate, dacă sunt transmise mai departe, în ce scopuri. Efectiv o transparență totală în ceea ce ține de modul cum sunt folosite datele personale și stabilește niște drepturi foarte clare în ce ține de drepturile cetățenilor, și anume să-și retragă consimțământul de utilizare a datelor lor, să intervină asupra lor și să conteste deciziile luate care au fost luate exclusiv pornind de la datele lor personale. Au dreptul să ceară să le șteargă sau să se opună procesării lor în alte scopuri decât cele strict necesare oferirii de servicii. Și nu în ultimul rând, au dreptul să primească dovezile aferente executării cererilor de mai dinainte. Și evident, operatorii de date oficial sunt răspunzători pentru datele care le-au fost încredințate și orice probleme de securitate care au loc în curtea lor, cum ar veni. Și acum urmează
un chestionar. Ana, dacă mă poți ajuta un pic. Acum participanții pot să aleagă mai una sau mai multe variante de răspuns. Așteptăm câteva secunde să aleagă toată lumea o variantă sau mai multe. Okay. Mulțumim. Se vede în continuare? Acum poți să vezi răspunsurile. Ok, așa ca și de să reveal-uim ce se poate face. Schimbarea parolei, da, în mod obligatoriu, dacă nu se dorește revenirea la situația inițială, trebuie efectuată. Găsitul persoanei vinovate s-ar putea să fie o problemă de logistică. Evident, este dezirabil să se găsească vinovatul, dar acest lucru în general nu o să cadă în răspunderea deținătorului de proprietate. Verificarea setărilor aplicației, asta e mai puțin intuitiv, dar într-adevăr trebuie văzut că nu s-a umblat la setări, în special în ceea ce ține de retransmisiunea comunicațiilor și alte mici detalii care pot să permită unui atacator să continue să accepte informațiile dumneavoastră. Și contactarea autorităților aici era un trick question, pentru că sunt circumstanțe în care acest lucru trebuie făcut și circumstanțe în care acest lucru nu este foarte relevant. Și, din păcate, singurul mod în care puteți ști chestia asta este să consultați legislația. Și legislația și procedurile și toate măsurile de securitate sunt importante, dar cu asta închei jumătatea mea de prezentare. Nu trebuie uitat factorul uman în ceea ce ține de protecția datelor. Mulțumesc, Dan. Nu știu dacă să facem acum o sesiune de întrebări pentru prima parte sau le facem la sfârșit. Cum Până crezi? te pregătești tu, cred că putem, dacă există întrebări, dacă nu. Perfect, așteptăm câteva minute pentru întrebări. Puteți să ne scrieți întrebări, dacă nu, o să reluăm sesiunea de întrebări la sfârșit. Acum așteptăm. Claudiu, poți să începi și revenim cu sesiunea de întrebări la sfârșit. Așa cum spunea și Dan, doar voi puteți preveni furtul de identitate în securitatea personală. Asta nu înseamnă însă că responsabilitatea securității în ONG-uri ține doar de voi. Și putem să trecem la următorul slide. Fiecare membru al echipei are responsabilitate în ceea ce privește securitatea organizației. La fel cum în viața reală, dacă arde o casă, nu stăm și ne vedem de viața noastră de zi cu zi, sunăm la 112 sau eu și oprim un hoț de bicicletă dacă ne stăm putere. La fel și într-o organizație, fiecare persoană are un rol. Iar în continuare vom vedea pe mai multe grupuri, roluri, ce responsabilități revin fiecăruia.
Începem cu personalul IT, este cel mai evident grup într-o organizație. Aici includem sysadmin, programatori, oricine este responsabil de instalarea infrastructurii hardware, de la rutere până la imprimantă și calculatoare, oricine e responsabil cu instalarea de software pe mașinile fiecăruia, sau chiar și cu managementul conturilor online, să spunem Google Drive sau Analytics, așa mai departe. Ce ar avea de făcut personalul IT într-o organizație? În primul rând, trebuie să implementeze bune practici atunci când scrie cod în programare, dar și în administrarea serverelor sau mai știu eu ce alte echipamente hardware există. Protejarea rețelei interne prin criptarea datelor, firewall-uri, prevenție și detecția atacurilor, cât și implementarea controlelor de acces. Și aici să vorbim un pic despre două tipuri de control de acces, separation of duties sau separarea clară a atribuțiilor și principle of least privilege sau principiul de privilegii minime. Separation of duties, pentru fiecare task care implică mai multe persoane, fiecare ar trebui să aibă responsabilități foarte bine definite. De exemplu, pentru aprobarea unui decont în cadrul ONG-ului, nu putem avea aceeași persoană să ceară decontul și tot ea să-l aprobe. Sunt două persoane diferite, iar prima, cea care cere decontul, nu ar trebui să aibă acces la aprobarea decontului respectiv. În ceea ce privește principiul privilegiilor minime, oarecum similar, fiecare persoană ar trebui să aibă acces limitat exact la taskurile pe care trebuie să le îndeplinească. Dacă avem un blog pe site-ul ONG-ului, de exemplu, persoana care scrie articole pe blog, și asta este singura ei responsabilitate, nu ar trebui să poată instala plugin-uri sau să aibă acces la alte date din sistem. Trecând mai departe, avem manageri sau custodi de informație în cadrul organizației. La cine ne referim exact? E vorba de, eu știu, cei care fac poluri cu oameni pe stradă, completează formulare. Deși offline strâng date, o să vedeți că, de fapt, granița asta dintre online și offline nu e foarte bine definită. Oricine are acces la informații prin rolul său în sistem, pentru că are un cont de admin, să spunem. Managerii de proiect în general au acces la toate informațiile strânse în cadrul unui proiect și așa mai departe. Ce ar trebui să facă aceștia? Trecând la următorul slide, avem trei bullet point-uri, clasificarea informațiilor. În clasificarea informațiilor includem tipul informațiilor colectate. Sunt date sensitive sau nu? Dacă colectăm CNP-uri, date medicale, adresa de domiciliu, toate acestea sunt date personale care trebuie protejate în mod special. Documentarea procedurilor de securitate. Documentarea procedurilor nu înseamnă neapărat scrierea lor, însă trebuie documentată foarte clar în ce mod sunt protejate aceste informații. Poate sunt criptate undeva pe un server extern sau mai știu eu. Dacă informațiile sunt offline, cum se asigură accesul limitat la informații? Informații offline poate să stea într-un dosar, pe un birou, cu siguranță trebuie limitat accesul la birou respectiv. Unde se pot transfera aceste date? Poate lucrăm împreună cu un furnizor de servicii sau cu un alt partener și facem sharing de informații, de date între noi. Și ultima responsabilitate de pe checklist, analiza riscurilor. Neapărat trebuie analizat foarte, foarte atent la ce fel de riscuri ne expunem odată pe noi, dar și utilizatorii noștri. Dau un exemplu foarte pertinent legat de distrugerea informațiilor atunci când mai avem nevoie de ele. Dacă aruncăm la gunoi dosare cu informații, e ca și cum le-am transferat în spațiu public. Deci dintr-un spațiu privat, în cadrul organizației, au ajuns în spațiu public. Poate ne facem o poză la sediu, o punem pe Instagram și ne dăm seama că în spate un monitor care are afișate credențiale sau mai știu eu ce date personale.
din nou, din spațiul privat în cadrul ONG-ului, le-am scos în spațiul public. Toate aceste riscuri trebuie analizate din timp pentru a ști cum să le adresăm, ca să le evităm. Și asta duce chiar și la stabilirea acelor proceduri de securitate. Mai apoi, avem în orice organizație, avem angajați și voluntari. În general, orice persoană are acces la sisteme interne, online, fie că e vorba de Google Drive, canale de comunicare private, cum e, eu știu, chiar și pe WhatsApp, un grup de WhatsApp sau pe Slack, e-mail și așa mai departe, dar și oricine are acces în clădire sau se poate conecta la rețeaua de internet internă, la Wi-Fi sau chiar prin cablu de internet. Aici, culmea, ar intra, de exemplu, femeia de servicii sau portarul sau persoane la care nu vă gândiți neapărat când spunem angajați și voluntari a organizației. Ce ar trebui să facă ei sau care sunt procedurile pe care ar trebui să le urmeze, vedem pe următorul slide. La fel, asta se cam aplică de fapt la toți membrii, dar în deoseb la cei care au un acces privilegiat, sunt toate măsurile de securitate personală numerate de Dan mai devreme. Pe lângă acestea, oricând se identifică un risc sau un incident de securitate, a trebuit raportat managerilor care au the big picture, au imaginea completă, cu toate rapoartele acestea pot face o analiză corectă a riscurilor. De asemenea, că vorbeam de granița dintre offline și online, nu subestima potențialul atacurilor offline. Sunt norme de politețe, norme sociale care de multe ori sunt în contrast cu bune practici în securitate. E frumos să ținem ușa deschisă pentru cineva, dar nu e secure dacă avem acces pe baza unui badge, de exemplu, să ținem ușa deschisă cuiva care nu s-a autentificat cu acele cuson la intrarea în clădire. Intrând în clădire, automat ai un acces ridicat la informațiile organizației. Poate poți să te conectezi la rețeaua Wi-Fi și astfel ai acces la intranet. Dau un exemplu. Și cum spuneam, chiar aici e zona unde se încadrează furnizorii de servicii care poate lucrează la sediul dumneavoastră, portari, femei de servicii și așa mai departe. Mai sunt furnizorii de servicii online, fie produs la cheie, cum e Google. De exemplu, Google e un exemplu de servicii prin Google Drive, Gmail și așa mai departe, sau o companie către care facem outsourcing pentru un proiect digital. Să vedem ce responsabilități au furnizorii. În primul rând, ar trebui să urmeze bunele practici de securitate instituite în cadrul ONG-ului. Ar trebui să semneze un NDA, Non-Disclosure Agreement, prin care sunt de acord că datele la care au acces pe timpul colaborării rămân doar la ei, nu se dau mai departe. Și aici intervine și un factor de încredere. De fiecare dată când vorbim de securitate, trebuie să ne gândim și la factorul de încredere. De exemplu, am încredere că Gmail este un client de e-mail secure. Nicio șansă să pun una pe telefon, să vorbesc cu cineva de la Google, să implementeze standardele mele de securitate. E un factor de încredere. Însă chiar și acest factor de încredere trebuie analizat. Cum spunea și Dan, la companii mai mici, la început de drum, de obicei nu au resursele necesare pentru a investi în securitate sporită. O altă parte a echipei sunt partenerii, fie ONG-uri care fac parte din proiect prin colaborare, cum e exemplu de față, de exemplu TechSoup, Civic Tech, poate să fie companii private sau alte instituții ale statului, sau poate să fie persoane fizice pasionate de proiectul la care lucrați, care vor să se implice, dar nu sunt neapărat nici angajați, nici voluntari. Trebuie să pentru aceștia trebuie să ne asigurăm că
colaborează cu noi în identificarea și adresarea riscurilor, colaborează cu personalul IT pentru implementarea cerințelor de securitate, fie pe partea lor, fie pe partea noastră, și probabil că vor fi cei care ne ajută să educăm, între ghilimele, angajați, furnizori și utilizatorii de servicii în legătură cu riscurile de securitate existente. Mai avem utilizatori. De multe ori, utilizatorii sunt responsabili doar de securitatea propriilor date, însă sunt destule cazuri unde un utilizator al unui serviciu are acces sporit la informații. De exemplu, chiar și în cadrul Civic Tech, fiecare voluntar al nostru are acces în aplicația Voluntap. E un CRM pentru voluntari. Odată ce își fac cont acolo, pot vedea lista întreagă de voluntari Civic Tech. Este o informație care nu e publică, însă având acces în platformă, au acces și la această informație. Ce ar trebui să facă utilizatorii? Ar trebui să înțeleagă utilizarea corectă a produsului, la fel cum spunea Dan, de exemplu, la bănci. Știm clar că nu dăm codul PIN niciunui reprezentant bancar pentru a evita riscuri de securitate. Toate acest ghid, să spunem, ar trebui inclus în termeni condiții, ar trebui inclus într-un manual de utilizare al produsului. E de datoria noastră să educăm utilizatorii în privința produsului la care au acces. De asemenea, trebuie să informăm, mai ales având în vedere GDPR-ul, trebuie să informăm dacă datele lor sunt distribuite către părți terțe, parteneri sau furnizori de servicii. Și mai un aspect interesant aici, orice atacator, un hacker care încearcă să preia controlul sistemului nostru, pleacă la drum cu un factor de încredere zero. Da? E un străin, nu avem încredere în el. Dacă reușește însă să saboteze, să compromită un cont al unui utilizator, dintr-o dată factorul de încredere este sporit. Cu atât mai mult dacă utilizatorul respectiv are anumite privilegii în cadrul produsului, atacatorul poate folosi treaba asta ca un leverage, ca o pârghie prin care accesează conturi din ce în ce mai privilegiate în sistem. Așa deci, chiar și utilizatorii fac parte din echipă în contextul ăsta. Și nu în ultimul rând, vorbim de auditori. Auditorii sunt cei care analizează securitatea sistemului de la un capăt la celălalt, incluzând online și offline. De preferință, sunt auditori externi, care vin poate cu un alt punct de vedere, care au un interes financiar să descopere cât mai multe probleme de securitate și să le repare și așa mai departe. Ce fac auditorii? Analizează impactul, posibilul impact al unei gori de securitate prin teste de penetrare ale serviciilor online, teste de securitate offline, social engineering, când un auditor poate suna personalul de la helpdesk, să spunem, și astfel să reușească să obțină anumite date confidențiale, programe de bug bounty, unde echipe de cercetători în securitate pot testa în mod continuu produsele oferite de către organizația noastră. Odată făcută această analiză, se vor adresa problemele critice, fie care au un impact major pentru noi, fie care sunt foarte ușor de rezolvat și atunci raportul dintre cât de mult efort depunem în rezolvarea problemei și potențialul risc al neadresării este cât mai mic. În timp adresează și celelalte potențiale riscuri, iar această analiză se va repeta periodic sau în mod ideal continuu.
Ce înseamnă periodic sau continuu? Înseamnă că fie facem un audit de securitate, măcar, eu știu, de 2 ori pe an, să zicem, dar ideal s-ar face continuu, pentru că dacă îl facem doar la interval regulat, mereu vom avea câteva luni în care serviciul nostru nu e neapărat securizat între un audit și celălalt. Cam asta e. Mai avem încă 10 minute pentru întrebări. Aș vrea să trecem și la polul celălalt. Mai avem încă o întrebare pentru voi. Acum așteptăm răspunsurile. Sigur. Puteți, de asemenea, să votați mai multe, să alegeți mai multe opțiuni. Mulțumim. Mulțumim. Excelent, da. Sunt opțiunile corecte, chiar și voluntarii, dacă au acces sporit, da. Am mai pus acolo două opțiuni la derută, să spun așa, prieteni apropiați și familie. Mă bucur că nu a avut nimeni, înseamnă că suntem pe aceeași lungime de undă. Dacă familia sau prietenii au acces la informații personale ale utilizatorilor sau ale organizației, deja e clar că avem o problemă. Trecem la următorul slide. Referințele de care v-am spus. Aveți aici link-uri către tool-urile de care spunea Dan pentru generare de parole, safe-uri de parole și Have I Been Pwned, unde puteți verifica dacă adresa dumneavoastră de mail a fost compromisă sau nu. Iar în partea de securitate organizațională am pus openbugbounty.org. Este un serviciu online gratuit unde cercetători voluntari pot testa securitatea produsului vostru digital. Security Espresso, un grup foarte fain de oameni în București. Puteți să intrați pe site, să participați la tot felul de discuții cu ei care pot ajuta să stabiliți niște norme de securitate în cadrul organizației. HackerOne, similar cu Open Bug Bounty. Și SNCC, o bază de date publică cu vulnerabilități de securitate. Veți vedea dacă e cazul să vă actualizați versiunea de WordPress sau plugin-uri sau alte dependențe. Și cred că suntem gata, putem să luăm întrebări. Perfect, așteptăm întrebările voastre acum pe chat, pe questions. Și Claudiu, deja am primit o întrebare, dacă poți să te uiți, te rog. Da, pentru o bază de date care conține date cu caracter personal, stocată pe un HDD intern, pe unul dintre PC-uri, este nevoie să implementezi un sistem anume de asigurare a datelor. HDD nu are criptare sau orice altceva, e doar un HDD extern. Voi răspunde eu prima oară și după aceea, dacă vrei tu, Dan, să completezi, e bine așa? Da, în principiu nu e ideal. Deci faptul că nu e criptat acel HDD înseamnă că dacă femeia de serviciu intră în sediu cu un laptop, dau un caz extrem, dar înlocuiește femeia de serviciu cu portar sau cu oricine vizitează acel birou, poate să conecteze harddisk-ul extern la propriul laptop și să copieze baza de date fără nicio problemă. Da? E ca și cum ai lăsa ușa deschisă la casă și te bazezi pe buna credință a celor care au acces în clădire. Ar trebui criptat sau stocat extern, undeva remote, unde nu ai acces decât printr-o cheie SSH sau... Cam asta e. Nu știu, Dan, dacă mai vrei să completez. Cred că ai atins și tu subiectul. În principiu, ar trebui să pornești de la întrebarea ce anume împiedică literalmente pe oricine altcineva în afară de mine să acceseze acele informații.
dacă el nu este încodat, poate să fie vorba de măsuri fizice de securizare a lui, de exemplu. Poate fi ținut într-un safe, se poate număra ca și măsură de securitate. Doar că dacă este accesibil oricărui alt angajat sau nu sunt măsuri speciale luate de prevenire a accesului la el, atunci, într-adevăr, datele de pe el ar trebui cumva securizate. Mulțumim. Mai... Da, mai avem o întrebare. Mai avem încă. O întrebare foarte bună. Pentru cine lucrează cu beneficiarii asistați, cum le asigurăm protecția datelor când un alt partener cere datele lor, CNP și așa mai departe? Trecând peste reglementările legale, unde cred că cel mai bine consultați ajutor specific, să spunem, un profesionist, cred că e de bun simț și foarte indicat să verificați cu partenerul respectiv sau cu partenerii respectivi felul în care protejează ei acele date, ce fel de măsuri de siguranță au ei pentru a se asigura că nimeni nu are acces la acele date dacă nu este prevăzut în cadrul proiectului. Da, și-a trebuit neapărat verificată legalitatea ca acel partener să ceară parolele. Are dreptul ăsta juridic vorbind sau nu? De asemenea, acei beneficiari ale căror date se duc la partener ar trebui informați în legătură cu chestia asta. Deci eu dacă îmi dau datele unei organizații, mă aștept să fiu informat că datele mele prin prisma proiectului, pentru că este necesar implementării funcționalităților, ajung și la părți terțe. Sper că ți-am răspuns. Mulțumesc, mai așteptăm puțin întrebări, dacă nu o să închidem. Da, mai așteptăm puțin. Mulțumim. O să închidem aici. Oricum, orice întrebări mai au cei care au participat astăzi, putem să revenim cu răspunsurile pe mail. Mulțumim mult, Dan și Claudiu, pentru timpul și lucrurile împărtășite cu noi. Iar votor, vă mulțumim pentru prezență și atenție. Revenim zilele următoare cu un mail de follow-up, cu prezentarea de astăzi și resursele, toate resursele menționate. Mă grăbesc acum să închidem webinarul repede pentru a porni formularul de feedback pe care vă rugăm să-l completați. Acesta o să apară automat, tot ce trebuie să faceți, să așteptați să apară, fără să faceți niciun click. Mulțumesc, la revedere! Mulțumim! Mulțumim.